Hai să facem. Ia, hai să vedem ce avem aici. Avem așa o brățărică de mare frumusețe pe care vrea domnul să o vândă și un lans cu o cruciuliță. Cât o au astea? 97 de grame, 40. Cât să dăm pe toate astea? Să le ducem la topi sau să le vindem? Haide, du. Bă, băgăm pe la orice, deci nu mai arătăm nimic, am mâncat v-aș gura voastră, nu mai pleacă nimic nepilit. Da? Auzi sunetul ăsta care îmi place mie de mă unge pe suflet, dar nu dau să moară măsă până la carne. E de asta cât e? 24. Ia mă, ia. Dă nu dau peste tot, mă. Deci dă nu tai obiectele acum în răzbunare. Deci vedem, da? Nu are nicio reacție. Hai să dăm și cu 14, cu 18. Hai să dăm și cu 18. Trebuie să maronească, da? Hai, că reacția e ok. Mai dăm o verificare? Că ți-și gura ta, că mai verificăm o dată, ești nebun la cap. Mai dăm o dată în carne. Asta e de 18, asta e de 14. Ia uite cât aur a rămas pe aici pentru ăștia care zic, dar voi ce faceți cu aurul ăla care pică jos? Ce facem, frate? Îl colectăm, îl luăm acasă. Auzi, bă, cum se aude mâncat să-și gura ta. Unde vă uitați la live acum e alb. Aici a sunat la mărgeului în celălalt, pentru că unde face live acum e alb, e încrângaș. Nu fierbe, mă? Nu fierbe. Ia, să verificăm și cruciulița. Hai că de n-am tăiat-o mâncat, v-aș gura voastră de a sări capacile. Nu mai ne jucăm, mă. Deci nu ne mai jucăm. Verificăm tot, ești nebun. Uite, ia vezi, mă, frate. Mai zici ceva la aurul ăsta. Să luăm și aurul ăsta, adică George care a rămas aici. Să băgăm în buzunar. Banii o să dea domnului prin bancă, dragilor. Acum lăsați-și-ne părerea voastră în comentarii. Câți bani credeți voi că dă pe tot gramajul pe care le are dânsul?